Bine v-am regăsit! Astăzi am plăcerea să fac un interviu cu o persoană extrem de interesantă, foarte importantă din punct de vedere cultural, nu mai puțin importantă din punct de vedere a ceea ce va însemna dezvoltarea spirituală în viitor. Îi spun bun venit, doamnă KATHLYN Kingdon. Welcome, Miss KATHLYN. În urmă cu câteva zile a fost lansată o carte numită Problema minții. Această carte a trezit deja un interes deosebit. În consecință, vreau să profit de oportunitatea pe care ne oferă familia Trofin și Schwimmer de a cunoaște pe doamna KATHLYN Kingdon personal, autoarea acestei cărți, și să adresăm câteva întrebări pentru a putea să ne orientăm în orizontul cultural oferit de această carte, chiar de la sursă. În problema minții, dezvoltați o idee de care se ocupă în prezent o știință foarte nouă, dar foarte performantă. Este vorba de neuroștiință. Neuroscience. V-aș ruga să-mi spuneți dacă dumneavoastră personal găsiți, așa cum au găsit o serie de cititori români, vreo conexiune între neuroștiințe și conținutul problemei minții. Is there a connection between neuroscience and the content of your book, The Problem of Mind? Well, there likely are many connections that cu siguranță sunt multe conexiuni may not have been explained originally in the text. În textul original. Indeed, the question of how the mind works is a vast one. Întrebarea cum funcționează mintea este una vastă. But as the field of neuroscience continues to develop, I think more and more connections will be made that are helpful to spiritual development. Ajutătoare în dezvoltarea spirituală. În prima parte a cărții am găsit o serie de referiri la sursa originală, sursa transcendentă a acestui text. Între persoanele care au făcut translația de la sursa originală, de la maestru Dual către aceste surse, inclusiv dumneavoastră, se numără și Alice Bailey. So there are other people who referred to this Alice Bailey. Ce diferențe credeți că ar trebui să reținem între noțiunile prezentate de Is there a difference between the notion you introduce in the book și dumneavoastră și textul pe care we find in Alice Bailey. Textul pe care l-ați obținut prin channeling dumneavoastră. Well, I think there is a difference. Cred că există o diferență. The main one being that Master has said that in principala diferență the Bailey este, work, așa cum a spus maestru, în scrierile lui Alice Bailey, the goal was to stretch the collective mentality. A fost să se expandeze mentalitatea colectivă. By bringing together a much vaster notion of what it is to be a human. Și aceasta prin a descrie o noțiune vastă a ceea ce înseamnă să fii uman. So we could say that in her work he was working with the collective mental body. Ei, maestrul lucra cu câmpul mental colectiv. However, in this work, he feels that we must address the collective emotional body. El simte că trebuie să ne adresăm câmpului emoțional colectiv.
Now, technically, this is not a book just about the emotional body. Această carte nu se referă doar la câmpul emoțional. However, he has said that along the ages, while humanity has developed the mental body, certainly sufficient enough to give us an age of technology. Ca să ajungem până la o etapă a tehnologiei, what lags behind is the development of the collective emotional body. A rămas în urmă dezvoltarea câmpului emoțional colectiv. În discuțiile pe care le-am avut cu cei care au apucat să citească some people who already had the chance to read the book, am găsit o serie de observații. Of observations. Observațiile sunt extrem de utile din punctul meu de vedere. Useful observation from my point of view. Deoarece o expresie a câmpului conștiinței dezvoltate unfolded consciousness își găsește o expresie în cele mai noi aproximări sau rezultate experimentale obținute de fizica modernă. So, mai spune încă ultima frază, deci câmpul care nu am reținut. Câmpul noetic universal, câmpul conștiinței dezvoltate. Right. So some things described in the book are reflected in the new teorii, noile teorii. The new theories related to noosphere, as you talked last night. Cu noosfera, dar și cu observații și constatări experimentale. Noosphere and also observations and other findings legate de related to lucruri foarte noi, cum este teoria stringurilor. Like the string theory. Teoria stringurilor constituie în optica unor fizicieni, according to some physicians, biologists și medici, and doctors, medical doctors, elementul specific contains the specific element that constitutes pe de o parte mintea, on one hand the mind, iar pe de altă parte substanța din care se formează întregul univers. The essence from which the entire universe was created. Yes. And I think that there are similarities. Sunt similarități. Unfortunately, I'm not a scientist, eu nu sunt un om de știință. I'm not totally familiar with these theories in depth. Nu cunosc aceste teorii în profunzime. Yet from the little I have read, they do seem to overlap. Aceste informații se suprapun. Finish? Yes. Yes? Yeah. I can ask a new one. Yes. Este o încântare pentru prietenii mei să fi constatat această coincidență fericită. We are delighted to find such a happy coincidence between deoarece problematica minții universale of the universal mind e o problematică care preocupă omenirea încă din antichitate. Is a matter that concerned the humanity even from antiquity. Și era trecută în sfera lucrurilor derizorii. Although it was viewed as not as important matters at that time. Din fericire, teoria stringurilor constituie proba faptului că mintea universală există. The string theory is the proof that there is an universal mind. Iar fenomenul de channeling and channeling phenomena funcționează, este demonstrabilă și mai mult decât atât este credibilă. Is believable. Yes. I think the connections of everything are only now being interrelația între toate lucrurile începe să fie acum descoperită. And I think it is very exciting to think what will evolve as in consciousness as we come to understand the universe better. Perhaps we will understand ourselves better. Este frumos când vom înțelege, vom descoperi
mai mult din conștiință și atunci vom descoperi mai mult despre noi înșine. Cu această observație pot să trec la o chestiune mai particulară. I have a particular question. Okay. Chestiunea este mai particulară deoarece privește modul în care the way trebuie să înțelegem we have to understand ce înseamnă viața what life means și importanța pe care o are trecerea de la viață la stadiul următor de evoluție. Importance of the passage from life to the next stage of evolution. Am găsit lucruri foarte interesante legate de momentul acestui pasaj și o rog să dezvolte. Really referring to the passage from life to the next development stage. The death, of course. Yes. About Bardo. Yes. We're referring to Bardo. Well, technically, the Bardo simply means an in-between state. Bardo means o stare între. So, in one way of looking at life, un mod de a ne uita la viață, putem spune că totul este Bardo. There is a Bardo between this level of human awareness and what will come later. Și ceea ce va veni după aceea. And yet, if we look at all of existence, toată existența, at the cosmic level, la nivelul cosmic, at the individual la level, nivelul individual, if we see it all as some form of passage, dacă ne uităm la ea și o vedem ca fiind o formă de trecere, what we begin to learn is that the journey is very important. Călătoria este foarte importantă. It's tempting to only look at the destination. Să ne uităm doar la destinație. And yet, in the final analysis, în analiza finală, the destination is less important este mai puțin importantă decât călătoria. Am înțeles că e foarte important să cunoască fiecare persoană. That it is important for each person to understand că în momentul în care începe această parte, Bardo begins, starea emoțională the emotional state trebuie să fie foarte bine stăpânită. Must be very well under control. Yes. Teama de moarte fear of death determină o viitorime transcendentă, determines the future transcendence. Yes. Precar, de calitate proastă. So the fear of death will bring precarious transcendence. Yes. It is said in the East. In Est, în Orient, that the state of the mind at the moment of death, starea minții la momentul morții, sets the field for the next stage. Stabilește câmpul pentru faza următoare. Therefore, if one dies in a state of fear, dacă cineva moare în stare de frică, one can only expect a greater level of fearful existence. Se poate aștepta la un nivel de existență viitoare cu și mai multă teamă, care să includă și mai multă teamă. Likewise, if one dies in a state of anger, dacă cineva moare într-o stare de furie, one can expect that the next stage will be filled with anger. Că faza următoare va fi plină de furie. Thus, it is very important așa că este foarte important to learn to să învățăm să take charge of mental states. Controlul stării mentale. These powerful emotions aceste emoții puternice are very potent. Sunt foarte potente. And energetically they create. Și din punct de vedere energetic, ele creează. Thus we can even see people in their current lives. Și astfel vedem oameni în viața lor actuală who are loaded with anger. Care sunt încărcați cu furie. Or who are utterly filled with fear. Sau plini de frică.
if consciousness pervades everything, dacă conștiința este peste tot, then we can see putem vedea that că something before has caused this condition. putem vedea cum ceva ce s-a întâmplat anterior cauzează această condiție. And so the picture is very big. Imaginea este foarte mare. Înseamnă că a citi în continuare comunicările That means maestrului that reading further the information you bring us ne dau speranța will că give vom us putea the accede hope to, spuneți mai departe. că vom putea accede și la alte informații tot atât de utile. Well, gives us the hope that we will be able to understand and access other useful information. Yes, from time immemorial, people have recognized they are made in the likeness of the divine. Oamenii au recunoscut că sunt făcuți în asemănarea divinității. But when we really ask what this means, dar când îi întrebăm ce înseamnă asta cu adevărat, we realize it is not a seama că physical nu condition. este condiția fizică. The divine has no physical condition per se. Divinitatea nu are o condiție fizică. Although consciousness takes every form that we see. Deși conștiința ia orice formă pe care noi o vedem. And thus what this must mean is că that our likeness takes its shape in how we create. Asta înseamnă că asemănarea ia forma pe care o creăm noi. The human consciousness is exceedingly creative. Este foarte creativă. Every thought we have, fiecare gând pe care îl avem, fiecare emoție pe care o simțim, creează ceva. And thus, our likeness to the divine is that we are continually creating our reality. Asemănarea noastră cu divinitatea este că noi creăm continuu realitatea în care trăim. And from my perspective, this is not likely to cease. I'm sorry, this is not likely to stop or cease. Acest lucru nu se va opri aici. I think it will go on into infinity. Ce va continua în infinitate, în etern. Deși are doar câteva zile de când a ajuns în România, totuși nu pot stăpâni curiozitatea să o întreb ce găsește interesant. Although you spent only a few days in Romania, I am curious to find out if you find something interesting here. Oh, everything. Totally. Well, first of all, it's a very beautiful country. În primul rând, e o țară foarte frumoasă. All the people I've met reflect that beauty. Toți oamenii pe care i-am întâlnit reflectă acea frumusețe. We look out at nature and we see ne uităm la natură a beautiful physical condition. Și vedem o condiție fizică frumoasă. But in the people I see beautiful inner conditions. Și în oameni văd condiție interioară frumoasă. And I've had just a small taste of your ancient history. Și am aflat puțin despre istoria antică a dumneavoastră. But I find it very impressive, foarte impresionantă. And I'm curious to learn more. Și sunt curioasă să învăț mai mult. Crede că toate aceste argumente sunt suficiente ca să revină? Do you think we have enough arguments to invite you back? Oh, I'm already planning my next visit. Deja am planificat următoarea vizită. Here. Aici. I love it. I love it. Îmi place foarte mult. And your friend Francis? How about și Francis? Și ție îți place în România? Oh, it's fabulous. E fabulos. And the people are just extraordinary. Și oamenii sunt extraordinari, foarte proaspeți și vii. And curious. Și curioși. And exceedingly well educated. Și foarte bine educați. Thank you. Mulțumim. Thank you. Vreau să vă întreb dacă nu ne transmite maestru ceva, fie acum, fie mai târziu. So
Do you think Master will have a message for us, the Romanians, now, maybe, or later? Yes. Do you want to tape one? Is that what we're asking? Do you want to tape it now? Vreți să înregistrați acum un mesaj de la maestru? Ar fi grozav. Yeah, it would be incredible. Oh, okay, yeah, okay. Let me get him. Good morning. Bună dimineața. Here we are. Iată-ne looking forward. Așteptând cu nerăbdare. To a wonderful day. O zi minunată. And this is my first time, at least for the present moment, to come to Romania to teach. Este prima dată în actualitate că ajung în România să dau o lectură. But it is my belief that in looking down the road a ways, cred că de acum încolo, that much of the future for the world, mult din viitorul lumii, will arise from Eastern Europe. Se va ridica din Europa de Est. As you know, Eastern Europe has had many problems. După cum știți, Europa de Est a avut multe probleme. It has suffered greatly at the hands of others over many years. A suferit timp îndelungat asuprirea altora. What has been created here, particularly in Romania, ce a fost creat aici în mod special în România, is a very resilient people. Este o populație foarte rezilientă. No matter how bad times have been in the past, indiferent cât de greu a fost trecutul, the strength of the people has remained. Puterea din oameni a rămas. And thus Romania and other eastern countries as well, but primarily Romania. Și România și alte țări europene, dar în special România, has much to offer the world. Are mult de oferit lumii. So I look forward to seeing how this transformation will take place. Să văd cum se va face această transformare. And I look forward to working with my students here și aștept cu nerăbdare să lucrez cu studenții mei de aici, the coming forth of a new time, să sprijinim și să încurajăm era care va urma în Europa de Est și în restul lumii. So, congratulations on having been so resilient and so strong. Felicitări pentru reziliență și pentru putere. Not only that, you have yet to develop your true place in the world. Nu numai că trebuie să vă dezvoltați locul vostru adevărat în lume, in years to come, în următorii ani, just as in your ancient history, la fel ca și în istoria voastră antică, this area will become highly significant for humanity. Zona asta va deveni foarte semnificativă pentru întreaga umanitate. Thus we have something to look forward to, don't we? Așa că avem un motiv să așteptăm cu nerăbdare viitorul. Yes. Doamnă KATHLYN Kingdon, dragă Camila Schwimmer, vă mulțumesc. Miss KATHLYN, thank you very much pentru amabilitate for și your pentru kindness cuvintele and încurajatoare. for your encouraging words. You're very welcome.